Virusul Marburg. Pentru prima dată, febra hemoragică. Marburg, boala provocată de virusul Marburg, a fost recunoscută în 1967, când în orașul Marburg, de unde și numele virusului, din Germania, a apărut un număr mare de cazuri la personalul de laborator care a venit în contact cu maimute verzi africane infectate, aduse recent din Uganda. Virusul este frecvent în Africa, în Uganda, Angola, Kenya, Zimbabwe și Africa de Sud. În Germania, la acel moment, rata de mortalitate a fost de 25%, potrivit Organizației Mondiale a Sănătății, OMS. Virusul Marburg a provocat epidemii în Congo, în perioada 1998-2000 și în Angola în 2005, a căror rata de mortalitate a ajuns la 80%. Virusul Ebola, asemănător virusului Marburg, infecția cu